zbată în uitare cântece de foc, se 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 zbată. Voi confundați norocul meu olog cu mânzul beat din ieslele divine, dar undeva se moare de rușine și se consumă pâinea ca un drog. Aș vrea să ies cu plugul prin oraș, cât este veacul bun de arătură, dar mă izbește zilnic peste gură mâna de gips din somnul celor lași, și în loc de lacrimi boabe de săpun ce se lovesc de sârma lor ghimpată. E timpul să cobori, bunule tată, nu lacrimă, ci călărind un tun, și dovedește-le cât sunt de sfinți, înțepeniți pe crucea socială, acum când istoria își spală cu neștiuți eroi frumoși și dinți.